seara, puișorilor! Ce faceți? În pătuți, nu? Așa cum ne-am înțeles. Toată lumea stă în pătuți, cu dințișorii spălați, bineînțeles, și ascultă povestea cu căței și pisici. Bine ați venit la Ricky and Friends! Pentru cine nu le cunoaște, suntem un canal de YouTube unde scriu și citesc povești, doi căței, un motan și o fată. Căței sunt Bobby și Tuf Tuf, motanul e Thomas, iar fata sunt eu, Ana. Fiecare dintre noi are câte ceva de spus despre această conviețuire în această casă, de unde și poveștile pe care vi le citim. Povestea aceasta este scrisă de Tuf Tuf, cățelușul pe nume Tuf Tuf. Vă citesc și în timp ce eu vă citesc, voi vă relaxați ca după aceea să faceți nanicui. Citim povestea. Se numește Motanul și pofta de mâncare. Așadar e scrisă de Tuf Tuf. Eu sunt Tuf Tuf și dorm cu mama mea, Ana. Îmi place să mă cuibăresc la pieptul ei și să îmi pun căpușorul pe gâtul ei și vreau neapărat să mă mângâie. Dacă cumva se uită pe telefon, eu dau cu ghearele pe ecran pentru că mă enervează. Unul dintre căței se plimbă. N-avem ce să facem. E Bobby. Îmi bate lumina în ochi și filmulețele la care se uită ea, de regulă despre modă, mie nu-mi plac. Măcar dacă s-ar uita numai la filmulețe cu cățeluși, ar mai fi ceva. Așa că până să adorm măcar, am pretenția să nu se uite pe telefon și să mă mângâie pe căpușor. Bobby este fratele meu mai mare și el vine în pat, dar eu câștig cel mai des locul din brațele Anei pentru că nu prea las de ales. Noi mai avem un frate, motanul Thomas. Uneori doarme cu noi, dar în cea mai mare parte a timpului umblă hai-hui, ca toate pisicile. Noaptea, cum ar veni, este ziua lor. Când motanul se satură de umblat pe afară, intră în casă prin ușița de animale de jos, urcă scările, sare pe balustrada de la scări și pune laba sau capul pe clanța de la ușă. Așa intră în casă. E atât de gras că atunci când sare de pe balustradă în hol, ai impresia că a căzut de undeva un sac de cartofi. Face de mai multe ori pe zi treaba aceasta, e mereu un dute vino, dar noaptea. Noaptea e ceva aparte. Cum el deschide ușa, Bobby, fratele meu, profită de ocazie și aleargă în curte să facă tărăboi. Nu prea e nimeni pe stradă în miez de noapte, dar mai trece ba o pisică, ba o vrabie și el simte nevoia să anunțe că e la post, adică păzește casa. Drept să spun, uneori mai ies și eu la lătrat dacă nu am somn, dar asta e. Mă simt obligat practic de Bobby să demonstrez că și eu sunt un neînfricat apărător al casei. Unii vecini s-au obișnuit cu gălăgia noastră, alții ne detestă, dar Ana ne iubește și asta este tot ceea ce contează. Se trezește, ne cheamă în casă și se culcă la loc. Nu noi suntem însă cei mai vinovați că Ana nu doarme bine mai nici într-o noapte, ci motanul. Thomas, mare răsfățat, mare de tot. După ce deschide ușa și sare ca un sac de cartofi în hol, vine în dormitor, își unduiește coada de pe lângă ușă, pat noptiere și miorlăie încercând să o trezească pe Ana. Nu are niciun motiv real să vrea să o trezească, dar nu îi place să mănânce singur și când intră în casă de pe unde a umblat ca un năzdrăvan e rupt de foame. Sau cel puțin așa susține el că moare de foame, deși noi știm că mănâncă mâncarea altor pisici din tot cartierul. Pur și simplu vrea atenție. Vrea ca Ana să se trezească, indiferent de oră, să se dea jos din pat și să se ducă după el la bolul de mâncare de pe pervazul din biroul ei. Acolo stă bolul. E la adăpost de mine și de Bobby, care adorăm bobițele de pisică. Sunt mult mai gustoase, dar Ana spune că ne fac rău
și îl pune pe pervaz într-un loc în care noi nu ajungem. Nu doar că vrea ca Ana să meargă cu el la bol în toiul nopții, motanul mai cere și să fie mângâiat pe spate cât mănâncă. Toma spune că pisicile se simt stresate când mănâncă deoarece nu sunt atente la ce se petrece în jur. Că pur și simplu așa sunt toate pisicile și că prezența stăpânului când mănâncă le liniștește. Eu nu-l cred. Eu cred că minte și că este doar un foarte mare răsfățat. Așa că miaună. Când intră noaptea în dormitor, miaună. Dacă Ana nu se trezește imediat, începe să miaune din ce în ce mai tare. Dacă nici așa nu se oprește, se apropie de fața ei și îi dă cu laba peste față. Uneori mai deschide și ghearele ca Ana să simtă. O altă tactică a motanului este să urce pe noptieră și de acolo să-i sară în cap. Ori, dacă Ana se trezește, dar nu vrea să-l bage în seamă și trage plapuma peste cap, motanul prinde ghearele de plapumă, mieunând amenințător. Până la urmă, din cauza acestui infern, Ana se dă jos din pat și cu ochii lipiți de somn se duce după motan. Aprinde lumina în birou la ea, Thomas sare pe scaunul de lângă pervaz, de acolo se urcă la bol, începe să mănânce și să toarcă în timp ce Ana îl mângâie pe spate. Apoi Ana stinge luminile și se bagă înapoi în pat, dar sărăcuța nu mai poate să adormă ușor la loc și se trezește obosită, iar mama noastră chiar lucrează foarte mult. Trebuie să vă spun că motanul nu trezește niciodată pe tatăl nostru, Anthony, soțul Anei. Nici nu cred că acesta s-ar trezi dacă Thomas ar încerca, dar Thomas nu vrea să-l deranjeze. Mai mult, îi încălzește picioarele și doarme fericit pe ele torcând. Așa că, într-o noapte, de curând, după atâtea și atâtea scandaluri ale motanului, când l-am auzit deschizând ușa și sărind în hol, am ciulit urechile. Se trezise și Bobby și era gata să sară din pat și să fugă în curte. Bobby, am spus, stai la locul tău. Nu putem să facem noapte de noapte scandal. Bobby a rămas pe pat, iar motanul a apărut în dormitor, cu coada unduindu-se mândru, ca și cum ar fi fost regele pisicilor, nu un motan oarecare. Și Miorlăia, Thomas, oprește-te, am lătrat ușor la el. Îmi e foame, spuse motanul. Dacă ți-e foame, du-te și mănâncă. Cred că și Bobby mănâncă ceva, un os. De fapt, când citesc eu povești, căței ăștia ascultă. Și bunica este aici și ascultă și cred că doarme. O să apare și bunica în poveste. Așa că Tuf povestește că a lătrat la Bobby, a lătrat la Thomas, cerându-i să se oprească. Îmi e foame, răspunse motanul. Dacă ți-e foame, du-te și mănâncă. Fără Ana? Întrebă arogant Thomas. Nu se poate, trebuie să se trezească și să vină cu mine la bol și să mă mângâie pe spate. Altfel nu pot înghiți nicio bobiță și sunt mort de foame. Thomas, încetează, i-am spus cu glas încet. Ana abia a dormit că a avut multe lucruri și a stat până târziu. Nu este treaba mea cum își organizează ea treaba, replică răutăcios motanul. Mrau! Mi s-a zburlit dintr-o dată blana pe spate. Ce ticăloșie! Am început să mâri amenințător și să latru. Ce-ai pățit, dragă? Mă întrebă Thomas. N-am nicio treabă cu tine. Încetează, am mai lătrat odată. Dacă nu te oprești din scandal, mă dau jos din pat și te mușc. Nu glumesc. Ia uită-te la dinții mei puțin. Vezi ce ascuțiți sunt? N-ai tu curaj să mă muști, se rățui Thomas. N-am eu tuf curaj să pun la punct un motan? Bam! Am sărit deodată din pat fix în capul lui. Ajutor! Țipă Thomas. Șt! Nu te mușc, am spus calm. Îți dau doar o lecție. Acum pune coada pe spate și șterge-o din dormitor ca să nu mă văd nevoit să te smotocesc. Motanul rămase mut de uimire. Nu-l mai atacase niciodată, dar cred că era timpul să-i arăt că nu poate face mereu numai ce vrea el. Și amenințarea mea a funcționat. Thomas a dispărut din dormitor,
Între timp însă Ana deschisese ochii. Ce este Tuf-Tuf? Ce se întâmplă? M-a întrebat ea. Nimic, am visat urât, urcă-te la loc. Ana a dormit din nou și a dormit liniștită până dimineață. Thomas a mai încercat să o trezească și în alte nopți, dar eu nu l-am lăsat. Numai că motanul nu se oprește cu una cu două. Într-un weekend, când bunica dormea la noi, pe canapeaua din sufragerie, s-a dus la ea să o trezească și să o cheme la bol cât ia el masa. Bunica, mi-e foame, trebuie să vii cu mine la bol. Tuf nu mă lasă să o trezesc pe Ana. Nici măcar nu pot intra în dormitor că îl păzește și spune că mă mușcă. Foarte bine face, spuse bunica. Ea nu-mi trezi tu, fata, e obosită. Dar nu pot mânca singur. Bunii, se tângui motanul, până bunicii îi se făcu milă de el, se ridică de pe canapea și se duse la bol. Când ne-am trezit cu toții, bunica ne-a povestit toată tărășenia. Of, bunico, a profitat de tine, i-am spus eu. Cum nu putea să mănânce și murea de foame? De 2 săptămâni păzesc eu dormitorul și motanul este încă viu. N-a murit de foame. Thomas nu spunea nimic, dar îi vedeam zâmbetul poznaș. Eu păzeam dormitorul, dar putea să o zăpăcească de cap pe bunica dacă aceasta dormea la noi. Dar are Tuf ac de cojocul lui. Bobby, de acum încolo, când bunica doarme la noi, tu stai de pază la sufragerie. Ia să vedem, moare sau nu moare de foame motanul? Ce? Se zburli Thomas nervos. Și uite așa, am rezolvat problema scandalurilor pisicești noapte de noapte. Iar motanul? Motanul este desigur viu. Nu moare deloc de foame dacă nu stă nimeni lângă el cât mănâncă. Aceasta a fost povestea din seara aceasta. Eu sper că sunteți aproape să faceți nănipui. Vă pup dulce pe botici și pe data viitoare. Pupiși pe botici.